Încheierea seriei Narcisist sau evitant? Un episod esențial de clarificare a ceea ce este un narcisist și ceea ce doar pare. Nu toți cei care nu știu să te țină vor să te distrugă. Într-o lume în care vorbim tot mai mult despre abuz, despre traume, despre narcisism, e ușor să punem etichete. E ușor să spunem m-a rănit de ce toxic, a fugit de ce narcisist, nu m-a ținut de ce abuzator. Dar adevărul e mai nuanțat, mai uman, mai greu de acceptat uneori și tocmai de aceea mai vindecător. Narcisistul nu se teme de apropiere, se teme de pierderea controlului. El nu fuge pentru că simte prea mult, fuge pentru că nu poate simți profund, pentru că nu are un sine stabil, pentru că apropierea reală ar însemna să-și dea jos masca, iar sub mască nu are cine să rămână. El nu se retrage cu teamă, se retrage cu superioritate, cu dispreț, cu indiferență. Nu simte remușcare, doar frustrare că nu-i mai ești de folos. Evitantul iubește, dar iubește cu frică. Nu știe cum să se lase văzut. A învățat că apropierea doare, că vulnerabilitatea e periculoasă, că dacă se arată complet, îl vei părăsi sau răni. Așa că se ascunde, se retrage, dar plânge în tăcere și când pleacă nu o face ca să te rănească. O face pentru că nu știe să rămână cu sinele lui expus. Nu e rece, e înghețat și sub gheață e o inimă care încă bate. Ce important să știm, narcisistul nu vrea conexiune autentică, vrea putere, apreciere, posibilitate de dominare. Evitantul vrea conexiune, dar nu știe să stea în ea fără să simtă că moare puțin. Cum îi recunoști? Narcisistul e centrat pe sine chiar și când pare centrat pe tine. Te întreabă ce simți doar ca să pară atent. Te ascultă doar ca să-ți răspundă, nu ca să înțeleagă. Îți oferă la început exact ce ai nevoie ca să creezi dependență, apoi retrage totul ca să testeze cât de mult ești dispus să faci pentru a primi din nou. Nu își asumă niciodată greșelile reale. Când îl confrunți, ori te discreditează, ori schimbă subiectul. Spune că ești prea sensibil, interpretezi greșit, nu e mare lucru, iar tu, încet, începi să te întrebi dacă ai simțit cu adevărat ce ai simțit. Te face să te simți vinovat pentru reacțiile tale, plângi, e slab, îți exprimă nemulțumire, devii toxic, ai o nevoie, devii iar agasant, își cere subtil să renunți la tot ce ești ca să merite dragostea lui. Are un discurs impecabil, dar un comportament contradictoriu. Vorbește despre iubire, respect, autenticitate, dar nu e prezent când suferi, nu repară ce rupe, nu se oprește din rănit, doar pentru că spui mă doare. Folosește cuvintele ca pe un instrument de control, te laudă ca să te cucerească, te ironizează ca să te micșoreze, te învârte între ești totul și nu ești nimic, până ce ceri confirmare cu o disperare pe care nici nu ți-o recunoșteai. E gelos pe iubirea ta față de altceva, pe prieteni, pe familie, pe pasiuni, pe liniștea ta fără el, pentru că nu suportă să nu fie centrul lumii tale. Dacă poate, te va izola lent, spunând că nimeni nu te înțelege ca el. Te seduce, te ridică, apoi te prăbușește subtil și când te prăbușești, te face să crezi că ești greu de iubit. Evitantul are un zid invizibil între voi. E acolo, dar parcă nu e. Spune că te iubește, dar nu stă când e greu. Se închide când e prea mult, dispare fără să anunțe, dar nu o face ca să te rănească, ci pentru că apropierea îl activează, îl copleșește. E confuz în limbajul emoțional, nu știe să spună în cuvinte ce simte. Se simte expus când e vulnerabil, poate părea distant, dar în el se duce o luptă veche, dintre dorința de a fi iubit și frica de a fi respins. Își cere spațiu, dar suferă în tăcere că nu știți cum să vă regăsiți. Poate că uneori e rece, poate că se închide, dar dacă îi oferi un spațiu sigur, dacă îi spune te văd și nu te forțezi, ar putea învăța să rămână. Își asumă ce simte, când poate. Poate nu totdeauna, poate nu ușor, dar nu te va face vinovat pentru tot. Și dacă pleacă, nu o face ca să se răzbune, ci pentru că nu a învățat să stea cu propriul adevăr. Poate crește dacă își dorește, poate învăța siguranța, poate învăța blândețea, poate iubi autentic, dacă și-a întâlnit rana și și-o recunoaște. Ce de reținut? Narcisistul fuge de intimitate pentru că ar pierde controlul. Evitantul fuge pentru că a învățat că intimitatea doare. Narcisistul te pedepsește pentru nevoile tale,
Evitantul nu știe cum să le țină, dar nu vrea să te rănească. Narcisistul te manipulează ca să te golească. Evitantul se retrage ca să se protejeze pe sine. Aceasta este diferența care poate salva un om care iubește. Să nu mai fugă de cei retrași, dar autentici, și să nu mai rămână lângă cei carismatici, dar goi. De ce e important să facem diferența? Pentru că uneori poți fugi de oameni care te iubesc cu adevărat, pentru că nu știu cum să te țin. Și alteori rămâi în relații în care nu e iubire, ci manipulare, pentru că ai confundat haosul cu intensitate. Discernământul e formă de iubire. Nu judecăm, dar vedem. Nu etichetăm în exces, dar ne protejăm. Nu îi punem pe toți în aceeași cutie, ci învățăm să fim prezenți cu adevărul, fie el dur, fie el plin de speranță. Încheiem această serie nu cu furie, ci cu claritate, nu cu răzbunare, ci cu alegere conștientă, nu cu frică de ceilalți, ci cu iubire de sine.